Subiectul predicii de astăzi este să veghem. Și citim de la Luca, capitolul 12, versetele 35 la 40. Aici Domnul Iisus își învață pe apostoli, își îndeamnă discipolii următoarele. Mijlocul să vă fie încins și făcliile aprinse și să fiți ca niște oameni care așteaptă pe stăpânul lor să se întoarcă de la nuntă ca să-i deschidă îndată, când va veni și va bate la ușă. Ferice de robii aceea pe care stăpânul îi va găsi veghind la venirea lui. Adevărat vă spun că el se va încinge, îi va pune să stea la masă și se va apropia să servească. Fie că vine la a doua strajă din noapte, fie că vine la a treia strajă, ferice de ei dacă îi va găsi așa. Să știți că dacă ar ști stăpânul casei la ce ceas ar veni hoțul, ar veghea și n-ar lăsa să-i spargă casa. Și voi deci fiți gata că Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Iată Domnul Iisus Hristos, după ce învață în versetele precedente să nu se îngrijoreze pentru mâncare, pentru băutură, pentru problemele materiale, pentru că Tatăl Ceresc este Cel care se îngrijește de toate aceste lucruri, și Dumnezeu spune unde este comoara noastră, acolo este și inima noastră. Prin Domnul Iisus ne învață acest lucru. Dacă comoara noastră este în ceruri, atunci inima noastră este acolo în ceruri. Și nu ne preocupăm prea mult de lucruri pământești și doar de cele cerești. Și asta este, dragilor. Este nevoie să aducem un echilibru în viața noastră, să facem mai puțin și să ne preocupăm mai mult de Dumnezeu. Pentru că dacă nu punem într-o pungă spartă, tot ce câștigăm și ne muncim în zadar. Dar că dacă noi vom aloca zilnic o oră, două pentru Dumnezeu, Dumnezeu ne va răsplăti. Se lasă Dumnezeu dator la cineva? Nu se lasă dator la nimeni. Amin? Amin. Dumnezeu îți va răsplăti oricât vei sacrifica din ziua respectivă pentru El. O oră, două, pentru a sta în meditare, pentru a sta în închinare. El îți va răsplăti. De aceea acolo trebuie să fie preocuparea noastră. Și în al doilea lucru pe care vreau să-l subliniez este: trebuie să învățăm, dragii mei, și trebuie să învățați să vegheați. Vegheați atât în ce privește semnele sfârșitului, dar și veghearea de zi cu zi. Ce mănânc, ce vorbesc, cum mă comport. Pentru că eu trebuie să veghez. Cu cine vorbesc, ce cuvinte spun pe gură. Pentru că Domnul Iisus a spus că voi fi judecat pentru orice cuvânt nefolositor pe care îl voi spune. Care nu este neapărat o înjurătură, dar este nefolositor. Și atunci dacă este nefolositor, este în plus, el nu vine de la Dumnezeu, dar de la cine vine? De la înțelepciunea firească. Vine de la dragi, cu alte cuvinte. Iată, trebuie să veghem, dragii mei, trebuie să veghem, să fim foarte atenți, asta înseamnă să veghem. Să fim atenți, adică să nu ne lăsăm conduși de fire în ceea ce vorbim, în ceea ce glumim, în ceea ce facem. Nu spun că uneori o vorbire cuvincioasă, chiar dintr-o glumă cuvincioasă poți să tragi un învățământ, o pildă, un exemplu, o învățătură, dar este important, foarte important ce facem. Vezi că Domnul Iisus îi învață pe apostol, zice în versetul 35, mijlocul să vă fie încins și făcliile aprinse. Ca niște sclavi care așteaptă pe stăpân. Vezi, în Israel, izraeliții aveau o cămașă pe corp, bărbații până deasupra de genunchi și femeile dincolo de genunchi în jos, și peste care bărbații aveau o haină. Un fel de haină, fie cu mâneci, fie fără mâneci, o haină, și atunci când sclavii lucrau, ei trebuiau ca pulpanele haine să nu încurce în anumite activități, să nu se agațe, trebuiau să le strângă după centură. Să avea mijlocul încins și atunci haina, ca să o avea închisă de centură, ca să nu încurce, să nu se agațe de anumite lucruri în gospodărie, în activitățile lor. Și aici, pe plan spiritual, mijlocul nostru să fie încins, așa cum am învățat ieri, ca noi să fim încinși cu adevărul. Astfel să nu vedem o haină deschisă și care așa bate în vânt, este cumva a destrăbălare arată. Pe când o haină încinsă, o haină închisă arată a cuvință și ne învață cuvântul să ne încingem cu adevărul. Și de asemenea zice și făcliile aprinse. Vedem, atunci când stăm cu făcliile aprinse, acele făclii aruncă lumină. Noi suntem o lumină. Duhul Sfânt din noi este lumină, este această făclie aprinsă. Și această făclie aprinsă arată că chiar dacă uneori Domnul ni se pare că întârzie, chiar dacă uneori ni se pare că binecuvântarea întârzie, soția întârzie, mașina întârzie, lucrarea lui Dumnezeu sau anumiți frați nu vin cum am vrea noi, sau anumiți oameni nu se întorc cum am vrea noi, și ni se pare toate lucrurile că întârzie. Sclavii nu trebuie să arunce făcliile și să pună să se ațipească, să doarmă
ci trebuie să stea sus cu făclia, să aștepte, pentru că Iisus zice, fie că vine la straja a doua din noapte, la a treia strajă din noapte, ferice de acel sclav dacă va fi găsit așa, veghind. Adică stă în fața porții cu făclia, se plimbă și așteaptă să vină stăpânul. Și asta înseamnă uneori chiar nopți de veche, nopți în care stăm în rugăciune. Și acum am mai discutat subiectul acesta, uneori adunarea stă până toată noaptea, în rugăciune, în predică, în ceea ce dă Dumnezeu. Pentru că numai așa putem să birim porțile locuinței morților. Numai așa putem să birim puterile vrășmașului. Stând și veghind, ascultând ceea ce Dumnezeu are să ne spună și fiind veghetori și atenți la tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru, la oameni, la obiceiuri, la tot ceea ce se întâmplă, pentru că trebuie să fim conștienți, tot ce se întâmplă nu este nimic întâmplător și are o cauză, fie Dumnezeu, fie cel rău. Deci tot ce se întâmplă din jurul nostru are un izvor de pornire, fie bun, fie rău. Și trebuie să fim atenți ca nu cumva să cădem în vreo cursă. Pentru că asta așteaptă cel rău. Vedem că în același timp, dacă ar ști stăpânul casei la ce ceas va veni hostul, ar veghea și n-ar lăsa să spargă casa. Dacă noi suntem veghetori, vom și ști când va veni hostul și nu-l vom lăsa să intre. Dacă stai în fața unei porți unde știi că vine vulpea cu făclea aprinsă, nu mai vine. Dar dacă nu știi și te duci și te culci, pentru că aceasta este folosul vegherii. Poți să te păzești pe tine însuți, inima ta, familia ta. Dacă nu vei veghea în ceea ce vei vorbi, în ceea ce vei gândi, în ceea ce vei face, vine hoțul și sparge casa. Și atunci se întâmplă, ba dispar găini, ba poate suferință, boală, ba alte probleme. Vrem asta? Dacă nu vrem asta, atunci trebuie să veghem. Cu făcliile aprinse încinși, gata de acțiune, gata de a-L sluji pe Domnul. Amin? Amin. Asta trebuie să învățăm. Și de aceea concluzia Domnului Iisus la acest cuvânt, și voi deci fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Iată, va veni în ceasul în care nu ne gândim. Și de aceea trebuie să fim gata. Să fim gata pentru că evenimentele vor putea veni peste noapte. Chiar evenimentele care le așteptăm, călărețul roșu și așa mai departe. Evenimentele profețite de Domnul vor veni peste noapte. Și o să mai citesc mai două versete de aici, trei versete de aici din Luca 12 din context, versetul 32 la 34, unde Domnul Iisus spune: nu te teme, turmă mică, pentru că Tatăl vostru a glăsit plăcere să vă dea împărăția. Vindeți tot ce aveți și dați milostenie, faceți-vă rost de pungi care nu se învechesc, o comoară nesecată în cerul unde nu se apropie hoțul și unde nu roade molia, căci unde este comoara voastră, acolo va fi și inima noastră. Vedem un prim îndemn, chiar dacă sunteți la început pe calea credinței, nu te teme, turmă mică. Noi suntem ca o turmă mică. Iisus cu cei 12 apostoli vorbea și pe ei numea turmă mică, dar și noi suntem ca o turmă mică. Tatăl vostru a găsit plăcere să vă dea împărăția, să vă dea regatul. Dumnezeu vrea să ne dea să domnim împreună cu Hristos. Numai noi să fim vrednici de această chemare. De a domni cu adevărat. Numai atunci când vom fi sfinți, când vom trăi o viață curată, o viață plăcută lui Dumnezeu, Dumnezeu ne va da dreptul să domnim cu adevărat împreună cu Hristos și să facem lucrările lui Hristos. Pentru că nu putem să domnim peste o localitate dacă noi nu domnim peste buzele noastre, peste vorbirea noastră. Nu putem să domnim peste un județ dacă noi gândurile noastre, vorbirea noastră, faptele noastre nu le ținem în control. Atunci când vom fi a fi regi și preoți împreună cu Hristos, începe din casa noastră. Când vom fi regi peste noi, încât să ne controlăm toate simțirile, gândurile, vorbele în acord cu Dumnezeu, atunci Dumnezeu ne va da și familia să o conducem. Sau și vecinii, sau impactul nostru va crește. Domnia noastră peste localitate va crește. Și după aceea, după ce vom deveni mai apți, mai competenți de a conduce, Dumnezeu ne va da județul spiritual în conducere. Sau Moldova în conducere. Dar prima dată trebuie să fim regi peste noi și ca cap de familie peste familie. Să devenim competenți în a conduce, în a sfătui și de asemenea și femeile, chiar dacă ele nu sunt cap de familie, dar sunt regine împreună cu Hristos, dar dacă ele prima dată se controlează pe ele însuși, să stăpânesc și devin, așa cum spune Apostolul Pavel despre femeile mai în vârstă, chiar în Tit, numai atunci vor domni. Dumnezeu poate să le dea fiicele lor să le aibă în stăpânire, în conducere.
vecinele mai tinere sau surorile care vor apărea mai tinere, pe care trebuie să le învețe cele în vârstă. Și aici în Tit spune așa, despre femeile în vârstă, Tit 2:3. Tot așa, femeile în vârstă să fie în tot felul lor de a fi, așa cum se cuvine femeilor sfinte. Să nu fie nici defăimătoare, nici robite de vin mult, să învețe pe alții ce este drept, ca să îndemne pe cele tinere să-și iubească soții și copiii, să fie cumpătate, curate, gospodine, bune, supuse soților lor, ca să nu fie vorbit de rău cuvântul lui Dumnezeu. Iată care este comportarea unei surori mai în vârstă. Numai atunci când noi vom corespunde cu aceste criterii, ne va da Domnul domnia, va extinde domnia noastră la fată, la vecine, la alte persoane. Până când noi nu ajungem să fim cumpătate în vorbire, în gândire, în toate lucrurile, nu ne va extinde domnia. Rămânem doar la rege peste noi, până învățăm să ne controlăm în voia lui Dumnezeu. De asemenea și pe bătrâni îi sfătuiește Dumnezeu aici în acest text. Zice ca cei bătrâni, oamenii, frații în vârstă, trebuie să fie treji, vrednici de cinste, cumpătați, sănătoși în credință, în dragoste, în răbdare. Iată alte criterii importante pentru frații care sunt în vârstă, să fie treji, serioși, vrednici de cinste, cumpătați, sănătoși în credință, în dragoste, în răbdare. Iată calitățile pe care ei trebuie să le aibă, trebuie să le manifeste. Și atunci, pe acești frați în vârstă, Dumnezeu poate să-i ridice la nivel de lucrători și poate să le dea domnia peste o localitate, peste un județ și așa mai departe. Zice, sfătuiește de asemenea pe tineri să fie cumpătați și dă-te pe tine însuți model de fapte bune în toate privințele, iar în învățătură dă dovadă de curăție, de seriozitate. De cuvânt sănătos care nu poate fi condamnat, pentru ca cel împotrivitor să rămână de rușine și să nu poată să spună nimic rău despre noi. Deci, iată, un model trebuie să fie tinere, un cuvânt sănătos să vorbească Timotei către alți tineri. În învățătură dă dovadă de curăție, de seriozitate. Deci trebuie să învățăm, dragii mei. Trebuie să învățăm și vede că timpul Harului lui Dumnezeu este... Avem un timp în care dacă nu vom învăța de bunăvoie, va veni nuiaua. Și aprig lucru este să cază mâinile Dumnezeului celui viu. Noi nu vrem ca să învățăm cu nuiaua, ci noi vrem să învățăm din cuvânt, așa de bunăvoie. Amin? Amin. Vi se va mai da un timp, și așa îmi primesc de la Dumnezeu, că vi se va da un timp de har, o prelungire de timp în care dacă în timpul ăla nu vă încadrați, după aia vine nuiaua. Dacă vă încadrați și veți deveni serioși ascultători, cumpătați în toate, atunci nu mai vine nuiaua, că atunci v-ați conformat voinței lui Dumnezeu, voinței divine. Amin? Amin. Bine, mă bucur că ați înțeles. O să cântăm o cântare bazată pe versetul 34, acolo pe versetul 32, nu te teme, turmă mică, pentru că Tatăl a dat plăcere cu regatul. Dumnezeu, să știți că nu dă cu regret. Nici darurile Duhului Sfânt, nici domnia împreună cu Hristos, El dă cu bucurie. Nici faptul că ne dă harul de masă agape, să ne bucurăm înaintea lui Dumnezeu, El dă cu bucurie darurile care le dă. La El nu este regret. El dă cu plăcere, vrea să conducem. El nu este egoist ca Satan, ci Dumnezeu vrea să ne dea să domnim, să conducem cu adevărat regatul Său. Și doar să ne silim noi să fim vrednici de aceasta. Amin? Amin.